bate Minecraft-ul, dar este dificultatea de bebeluși. Practic sunt niște bebeluși, sunt bebeganii astăzi. Deci sunt bebeganii și o să bat Minecraft-ul. Hai să vedem cum o să fie treaba de astăzi. Salutare tuturor, bine m-am găsit la un nou video, băiatul vostru, agiți ca de obicei la un nou clip și maker cu Minecraft. Zdrobiți fotoraș și like să strângem cât mai multe like-uri pentru clipul ăsta. Link în descriere către Kinguin, folosiți codul NG96 pentru 8% reducționes. Abonați-vă dacă sunteți noi, știți foarte bine care e povestea, știți foarte bine care sunt nebunile pe care noi le facem la început. Încă o chestie, follow și pe Instagram, tht.ganicus pe Instagram. Vă rog un follow și pe Instagram, vă mulțumesc. Dacă nu aveți la follow pe Instagram, faceți-o chiar acum. Și hai să începem treaba să vedem care este situația cu acest nou mod de joc, ca să zic așa, în care suntem practic niște bebeganii. Suntem bebeganii. Astăzi îmi spuneți bebeganii, ok? În comentarii, nu vreau să văd niciun ganicus, niciun nimic, vreau să văd doar bebeganii în clipul de astăzi, ok? Simplu. Și o să fiu bebeganii astăzi. Ia să vedem să facem bebe iteme. Ne facem un din ăsta. What? 64 de sticuri. Ok. 64 de sticuri dintr-un din ăsta, ești nebun? What? Stai că avem efficiency 5 și unbreaking. Hai că da. Avem și haste din câte văd. Hai că da, băieți. Oh, ce s-a întâmplat aici? Criminalule. Trebuie să spargem aici. Trebuie să fac stone pentru că eu uite bă cum sparge bă băiatul ăsta, ești nebun. Ia uite frate cât ai. Ce repede sparge pickaxe-ul ăsta atât. Nici nu m-aș aștepta niciodată. Nu m-am așteptat niciodată ca un pickaxe de ăsta de lemn să fie chiar atât de forțos, ca să zic așa. Scorțuros, forțos, alea. Și uite bă ce face ăsta aici. Au omorât toate oile din pădurea asta. Nebunul. Ia stai. Hai că încercăm să batem Minecraft-ul, băieți. Cumva e un sat acolo, că așa mi se pare. Nu mi s-a părut. Se pare că mi s-a părut. Da, deci băieți, haideți să găsim un sat, ceva să găsim și noi să facem rost de mâncare. Oh, uite un portal. Nu-i rău. Nu-i rău deloc pentru noi. Așa de început, de lejer de vară, cum s-ar spune. Uite mă, că am văzut eu bine, că aveam eu dreptate, că am văzut partea aia. Era un sat aici, mă. Deci era un sat. Ia să vedem ce avem pe aici. Avem case din alea care ne plac nouă. Nu prea avem. Ia să vedem ce se află în acest Hestus Christus. Ia să vedem. În Cesnicus? Aveți și noi un Cesnicus pe aici, băieți? Sau e Salnicus? Cred că e Salnicus mai degrabă decât Cesnicus. Cred că e salul ăla la blană, băieți. Da, ia uite ce mișto se sparg astea. Da, deci n-avem chestul line-ul pe aici, băieți, din nefericire pentru noi. Asta este. Dar priviți partea bună, boys. Avem gold acolo, dar cred că dacă luăm, uite, fii antenă, dacă avem pickaxe de diamond, luăm astea două. Da, dar tot nu am avea iteme suficiente ca să putem să facem ăsta, portalul full. Deci tot trebuie să găsim un lac de lavă. Da, asta este. Un meci mai prost, dar totuși suntem pe dificultatea bebeganii. Ia să vedem ce alte chestii dubioase se mai întâmplă pe dificultatea asta de bebeluși. Ia să vedem dacă ne batem cu jonul ăsta ce se întâmplă. Dar oricum, din câte văd, toate astea au efficient. Ăsta are și sharpness. What? Mamă, 3 iron. Să mă bată tataie. Doamne. Dude, 3 iron. Vorbești serios? Stai că facem aici o schemă. Schemață o numesc eu. Dar văd că nu prea avem noroc așa cu minereurile. Cu minereurile n-avem deloc noroc, băieți și fete. De ce? Ok, asta se sparg instant pentru că, da. Hai să facem rost de toate itemele astea de pe care le avem noi în acest sătuc frumos, copilei. Nu ți-am zis că nu-i frumos să te joci cu ușa? Că sparg acum roțile de nu te vezi. Eu sunt singurul bebeganii de aici, de pe lumea asta. Ar trebui să fiu singurul bebeluș de pe lumea asta. Ok? Altă casă din asta care nu-mi place. Da, cam nașpic ăsta, băieți. Nu-i rău deloc ce se întâmplă pe aici. Hai să luăm și noi mai mult iron de aici, că din câte văd e chiar a fost nesimțit cu noi jocul ăsta, băieți și fete, chiar a fost nesimțit cu noi. Trebuie să luăm mai multe chestii pe aici, că dacă nu poți să faci rost de chestiile de care ai tu nevoie. Dar și nu cred că ar trebui să-mi pese de ăștia, sincer. Pentru că uitați-vă și voi, ne luăm și ne culegem itemele. Hai că mai puteți să ne culegem itemele dacă e. Luăm itemele astea fără să avem probleme de cap. Nici în mod are cap. Poate să dea ăștia mine ca în hoțile, ca eu nu simt absolut nimica. Toată ziua în ascensor, ba mă urc, ba mă cobor. Sunt singurul conducător.
îmi dă ziua în ascensor. Furăm villagerii de mor. De ce fac mereu rime în clipurile astea? Nu cred. Deci nu știu ce mă apucă, frate. Mereu mă apucă cântăceala când... Uite-l pe ăsta. Bă, tu ai venit să-mi furi aeră, nu? Că spărgeam roțile, băi, băiatule. Pleacă de aici. Ok, deci... În ritmul nostru, cum face noi treabă pe aici. Bom, bom. Deci avem ăsta. Bom. Hai să vedem. Bun. Așa, bom, bom, bom. Avem o din asta. Ia să văd dacă fac o sabie. Dacă fac săbiuța, ce îmi dă? Îmi dă looting? Nu îmi dă looting. Am încercat și eu. Am încercat și eu să văd dacă îmi dă chestii. Deci avem găletușă, găletoanță. Asta la lungă că n-avem ce să facem cu el. Și haideți acum să găsim un lac de lavă. Lac de lavă. Nasol, frate. Nasol cu hărțile astea că... N-ai și tu noroc acolo să... Câteodată mai ai ghinion, mai ai noroc. Ce să mai zic? Cu se văd astea pe aici, dude. Da, hai să căutăm un lac de lavă pentru că ăsta e cel mai important în momentul de față. Dar dacă nu o găsim, să apăm direct în jos, că și așa n-avem nicio treabă. Deci dificultatea asta, până și mamaie poate să bată Minecraft-ul pe dificultatea asta. Dar să zic un bebeluș, chiar că bazi dificultatea de bebeluș, că n-ai nicio treabă, adică efectiv, bine, pe lângă faptul că trebuie să știi să joci Minecraft, asta e partea a doua, gen, chiar nu știu ce altceva ai putea să faci. Salut! Ce faceți, frumoaselor? Ia uite. Bom, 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 bom. Facem aici mare portal, băieți. Țăc, țăc. Așa. Hai să băgăm portalul rapid. Steaua, forța steaua, hei. Bum, bum. Așa, stai să facem repede repejorul din ăsta. Mă, și ăsta e enchantat, dude? What? Ce enchant poți să pui pe Flint and Steel? Ce putea să pui pe Flint and Steel ca să fie folositor, de exemplu? Unbreaking, wow, ok. Ăștia chiar s-au gândit la toate alea, băieți. Deci nu glumă că ăștia s-au gândit chiar la toate alea. N-am treabă cu voi, lăsați-mă în pace. Bă, ăștia chiar n-au ce să-mi facă, sincer. Cred că poate să fie și 100 și tot n-au ce să-mi facă. Sincer zic. Deci eu sunt curios să văd ce o să se întâmple dacă vin lângă ăștia și mă atacă. Armura mea, uitați-vă, am level 32.000, deci n-are ce să-mi facă. Deci, singura chestie care ar putea să facă ar fi să mă incomodeze să merg pe aici, știi? Asta ar fi singura chestie care putea să-mi facă, dar în rest n-ar avea ce altceva să-mi facă, știi? Adică sunt literalmente invicibil. Literalmente invicibil, like, cred că mă pot să mă arunc și în lavă și nu pățesc absolut nimica. Adică, chiar atât de simplu? Chiar atât de simplu, că până la urmă, băieți, v-am spus, suntem pe dificultatea Bebe. Bebe Gani, joacă Bebe Gani, Minecraft face speedrun. Bebe Ganicus. Da, Bebe Ganicus o fie Bebe, dar nu găsește și el niciun fortress pe aici. Da, cred că va trebui să mergem în direcția opusă, că observ și după calculele mele observ că aici nu avem ce să găsim. Da, ăsta mie e ca în hoții de cai, nu simt nimic. Deci, na. Uite acolo portalul. Portalul. Uite să luăm gol de acolo. Bună idee. Poate ăsta o să aibă chest, băieți? Deci ăla din Overworld, din câte știu eu, nu a avut chest. Dar ăsta e posibil să aibă? Nu știu, stai că vedem acum, băieți. Vedem acum. Stai așa. Deci ăsta, eu cred că ăsta ar trebui să aibă chest. Da, mă, uite, ăsta are chest. LOL. Ok. Nu am așteptat la asta, sincer. Dar la altă ce nu a avut chest? Like, come on. Trebuia și ăla să aibă chest. Și l-am căutat. Probabil nu l-am căutat eu prea bine. Sincer, cred că asta era treaba. Bă, sincer, acum stau și mă gândesc, bă, cred că ar fi o idee foarte bună să găsești și un Bastion chiar. Sincer, chiar ar fi o idee foarte bună și un Bastion, pentru că nu mai trebuie să mai stăm să culegem atâta gold. Like, eu strâng goldul ăsta că n-am să nevoie să fac trade cu piglinii. Dar în rest, măi leu. Salut. Eu nu cred și sunt convins că dacă mă arunc de la distanță să nu pățesc nimica. Deci sunt convins că de la distanța asta dacă mă arunc. Ia să facem aici, facem undă ăsta rapid. Ok, am încercat și noi acolo. Încerc și eu, băieți, să fiu și acolo un speedrunner mai... Bastion! Că tot vorbeam, boys. Ia să mergem noi în Bastiones. Sigur în Bastionul ăsta. Mamă, știi care e chestia pe care vreau neapărat să o învăț în Minecraft și nu o știu mai deloc?
Bastion-ul, frate. Deci chiar vreau să stau, nu știu, să stau câteva, nu știu, ceva timp să învăț Bastion-urile, frate, să le știu pe de rost. Adică să știu cum care sunt spawnate, cum sunt spawnate, unde se spawnează chestiile. Că știu că în Bastion, pe undeva prinăuntru Bastion-ului, practic prin pereți așa, se spawnează blocuri de gold. Like, blocuri întregi de gold. Și pentru speedrun e foarte bun, pentru că am văzut foarte mulți speedrunneri care intră în Bastion, dude. Și își iau goldul din Bastion și fac acolo trade cu ăștia. Like, e atât de bun. La modul că e atât de bun și recordurile mondiale așa s-au făcut, boys. Atâta vă zic. Soul Speed nici nu-mi pasă, vă zic sincer. Ia, dă-te de aici, John. Să văd ce avem pe aici. Nimic special. Iron-ul. Hai să luăm Iron-ul, că cine știe, poate avem nevoie. Deși nu prea cred. Dar zic, cam asta e faza, băieți, cu bastionurile. Sunt foarte, foarte bune. Deci sunt extrem de bune bastionelele. Uite aici, Goldescu. Goldeanu. Dă-mi încoace Goldeanu. Mulțumesc. Bine, eu într-un fel fac și bine faptul că îi aduc pe ăștia spre mine. Știți din ce cauză? Din cauza că ei o să vină toți într-un loc, știi? Și după aceea eu o să-i bag într-o groapă ceva. Și după aceea o să fac trade cu ei. Creierescu. Ia fiți antena aici. O, mă, că vă bateți între voi, puii mei de fraieri. Doamne Dumnezeule, se bat între ei ăștia, boys. Deci ăștia se bat între ei acum. Calmați-vă, boys. Ia uite, bă, deci asta, m-am spus, asta e chestia nasoală. Nu neapărat că îmi dau ei damage sau chestiile astea, este faptul că nu mai au cum să... Ia, duceți-vă, mă, după alea, ia. Și-au făcut ăștia aici? Este așa. Stai, mă, stai, ia repede asta. Bun. Ca să nu mai aveți cum să mai ieșiți de aici. Gata, nu mai aveți cum să mai ieșiți, boys. 6 perle. Nu-i rău, nu-i rău deloc. Nici nu m-am așteptat la asta de... Ia stai. Hop, luați de aici, mă, luați de aici. Luați de aici, băieții mei, luați de aici, să fie primit. Să fie primit. Mamă, 14 din astea. Holy moly, macaroni. Băi, și nebun câte chestii îmi dau ăștia. Holy, mamă, ce nebunie e aici, mamă. Ia, ați folosit tot goldul, dude? Jură-te că ați folosit tot goldul. Bine, eu mă bucur că fac roșii din astea, cum se numesc. M-am spus, mie nici nu-mi pasă că ăștia se bat aici între ei, nici nu mă interesează, like, e irelevant pentru mine. Ok, deci, într-un fel sau altul, suntem prea bine acum, sincer. Deși nici n-am fost, țineți cont, nici măcar nu am fost în partea cealaltă a Bastion-ului, adică am fost aici jos doar. Holy moly. Și o să vedem pe ăștia ce au în chesturile astea. Mă, ăla mi-a dat hit din aer, dude. Nebun rău. Bloc de din ăsta. Netherite scrap, bun. Bloc de din ăsta. Ia dă-mi obsidianul ăsta, că cu siguranță o să folosim obsidianul să facem portal. Oleu, calmați-vă, băieții mei. Și știu, bă, deci vă jur că știu. Sunt convins că pe undeva prin pereții ăștia se află blocuri de gold, dar nu știu unde, vă jur că nu știu unde. Deci, literalmente, jur că nu știu unde se află. Deci se află 100 în mie. Pot să pun pariu pe ce vreți voi. Pe ce vreți voi pot să pun pariu că se află... Uite, pot să mai fac 7 paturi. Foarte tare. Se află din astea. Ia stai puțin să facem trade cu fraierii ăștia. Hai, luați de acolo. Haideți la trade, băieții mei. Frumoșii mei. Faceți trade și voi, ca lumea. Ia dau și la frumoși ăștia de aici, că se supără și ei. Bum. N-au nicio treabă. Fac trade? Haide. Hai cu trade-ul ăla. Hai, mă, cu trade-ul. Câteva perle. Că nu vreau mai mult, doar câteva perle în plus. În rest, puteți să vă duceți în treaba voastră, că eu nu vă mai deranjez. Nu vă mai deranjez dacă mai dați câteva perle. Mi-a dat. Gata. Gata, m-am scăpat de aici. Gata, nu mai am treabă cu voi. Deci nu mai am deloc treabă cu voi.
Eu nu știu unde să mă duc în puii mei. Avem 18 perle. Ce mai vrei de la viață când ai efectiv 18 perle? Îi zic că nu mai vrei absolut nimic de la viață. Doar să găsești stronghold-ul, Doamne. Să găsești fortăreața. Atâta. Atâta îți dorești de la viață, să găsești doar fortăreața în momentul ăsta. Pum, șacalaca, e fierbinte ca vara. E fierbinte ca nether-ul. Mamă, câți de ăștia, dude. Asta e chestia enervantă la ăștia. Că te încetinesc, că în practic în momentul de față noi nu avem nicio treabă cu nimeni. Noi putem efectiv să mergem liniștiți non-stop și să nu avem nicio treabă. Deci tot caut, tot mă uit pe aici, am sperat că poate în partea asta ceva, nimic, dude, niciun fortress. Of, l-activăm pe Bebegani, băieți? L-activăm pe Bebeganicus. Ui, m-am aruncat și eu. Am dat jos, în apă. Mă rog, în apă, în lavă. Și uitați-mă că nu face absolut nimic ca chestia asta. Te scârți. Gata, eu zic că n-ar trebui să mai folosim din astea. Că cine știe cum rămânem fără după. Și am strâns. Bine, aveam 18 puii mei, acum ce să zic. Hai să vedem pe aici dacă... Vedem ceva și... Ha? No, era o altă delta de bazalt. Fucking hell! Come on! Adică doresc și eu o fortărețoaie. Chiar doresc atât de multe de la viața asta, o fortăreață? Credeți-mă că nu cer atât de multe. Uite, poate aici, în sfârșit, Doamne. Ok, hai că am avut noroc. Ui, boing, ui, boing. Am nicio treabă, mă. Nicio treabă nu am cu nimeni de pe harta asta de Minecraft. Vă zic sincer, nicio treabă nu avem. Hai să vedem și guest-ul. Poate să vină și 5 guest-uri după mine. Oh! Altă în partea aia. Ia. Se bate guest-ul cu ăsta. Ia să căutăm ăsta. Pe acolo nu. Unde găsim, bă, și noi, bă, băiatule? Unde găsim și noi, bă, băiatule? Ia, uite, mă, mi-am pus la în față să cad. Bravo, madițu. Unde găsim și noi din ăștia, mă? Cârnați din ăștia. Boing. Mama, i-a dat one shot. What? Ia, efectiv one shot. Efectiv one shot. Deci atât de nebună-i sabia asta, dude, sharpness. Dar cum, bă, că e de-abia sharpness 9? Dar cred că avem strength, mă. Da, mă, avem și strength 5. Adică avem și... suntem forțoși. Păi dacă suntem și forțoși, îți dai seama că nu mai au ăștia nicio șansă să ne bată. Ia, prietenii mei înaripați. Prietenii mei înaripați. Cum pot să dau... ăsta nu dă one shot. Ok, deci sabia nu dă one shot, boys. Toporul dă one shot. Topornicus la putere. Dar nici toporul dacă nu-i dai critică nu... Mamă, da, bă, așa prost drop rate-ul? Și atât de prost drop rate-ul ăsta încât nu mi dă... zi. Nu-mi dă din astea, mă? Deci nu cred. Bă, deci atât de prost drop rate-ul ăsta n-am pomenit. Cu vai mi-a dat și mie câteva bender roduri din astea. Bă, deci cu vai. Bebegani în acțiune. Hai să-i batem, băieți. Oh my god, în caz că, pentru cei care nu știu, Bebegani este un alter ego de-al meu, în care îl activez pe Bebegani în momentul în care nu-mi iese speedrun-ul. Atunci îl activez pe Bebegani. Până atunci, Bebegani e liniștit. Este băgat în cușcă. L-am ținut la cușcă pe Bebegani. Hai, mă, frate, cât trebuie să stau să se activeze astea pe aici? Come on. Trebuie să stau lipit de spawner ca să se activeze. Stai că sparg aici, fac aici o zonă mai mare de spawn. Poate se spawnează și ăsta mai repede. Unde ce repede sparge ăsta, de și incredibil. Ok. Bum. 4 din astea. Felicitări, Ganicus. Ești noul youtuber șmecher de Minecraft. Noul vechiul youtuber. Gata. One shot. Bum. One shot. Bum. 5 acum mi-a dat. Bă, deci sunt culmea culmilor ăștia. Deci culmea culmilor, n-am pomenit. Bum, hai, mă, din astea măcar. 5, 6. Ce v-am zis eu că sunt 6? Dar nu vreau să plec cu doar atâtea, pentru că e posibil să-mi iau țacă orientală în momentul în care vreau să găsesc stronghold-ul.
Deși la cum a fost norocul nostru până acum, nu cred că ar fi chiar atât de greu să găsim și Stronghold-ul. Poate ne spawnăm chiar în Stronghold, cum ar fi? Cum ar fi, băi, să ne spawnăm direct în Stronghold? Mă, se spawnează, mă, mai stau mult aici. Haide! Uite, ți-am făcut aici platforme de spawn pentru cârnați din ăștia. Spawnează-i. Portalul le spawnează-i. Portal, doamne. Spawnerurile spawnează-i. Gata. Bum, gata, avem 7. Câte avem? 8. Gata, ce mai vreau de atâta? Nu mai vreau mai mult de atâta, nici să mă bați. Hai că sunt băiat de nota 200. Nu că l-avem. Pardon, mi s-a părut că mi-am aruncat ăla, mă. Deci pur și simplu mi s-a părut că mi-aruncasem ăla, băieți. Stai așa. Țâc, țâc, țâc. Hai că mi-am aruncat flint în stilul. Hai să plecăm de aici, că aici nu avea sens să ne mai întoarcem la portalul nostru, că puteam să ne facem 2 portale, nu 1. Așa că unde puii mei am ajuns? 1337 cu 5500. Mamă, frate, suntem la jumătatea cealaltă a pământului. Dași, facem următoarea chestie. Bam, bam, bam. Bum. Și este în direcția aceea, deci este cumva în diagonalski. Bun. Deci într-un fel este în diagonală, deci va trebui să mergem pe o traiectorie. Hai de capul meu. Păc. Ia să facem o bărcuță. Dar trebuie să facem și de-astea, mă, trebuie să facem și paturi. Let's go, lasă, stați liniștiți că e ok. Eram în drum spre asta zi. Spre Stronghold. Bă, nu mai știam ce să mai zic, what? Deci eram în drum spre Stronghold, boys. Și am întâlnit acest sătuc uitat de lume pe marginea oceanului. Ceea ce m-a făcut să mă opresc și să le fur paturile. E ok? E ok. Părerea mea este că e ok. Tu fără mine nici 2 lei. Și cum e posibilă chestia asta? Să-mi explici și mie cineva în comentarii cum e posibil ca un cap ca să stea. Hai să mă luăm câteva beduri de aici. Mai luăm încă un pas să fiu sigur. Și ăla este. Mai luăm de aici ceva, hai să mai luăm încă un pat ca să fiu 100%, 100 în mie sigur. Bum. Și se duce tot în diagonală așa. Hai că mergem și să sperăm că nu te spargi. Lasă spart. Ok, let's go, boys. Și o corabie din asta scufundată. Hai să mergem. Da, dacă vă interesează seed-ul, ăsta este seed-ul. Puneți pauză, nu știu, faceți-vă screenshot. Uite și un templu. Da, nu pasă. Hai să mergem, boys. Haideți să mergem că e treabă. Deci noi în momentul de față, băi și fete, după vreo 10 minute de mers prin apă pe aici, suntem fix pe linie, cum ar veni. Deci trebuie să stăm pe linia asta de prin apă. Nimic. Ia să vedem. Ia. Și nu văd nimic acolo. Uite! Let's go. Ia să vedem. Uite, mai ești prin partea aia. Hai să căutăm pe aici să vedem. Nu vreau să intru neapărat acolo, pentru că eu vreau în primul rând să găsesc mai degrabă camera asta decât să intru așa random, știi, după aceea să stau să caut. Cred că asta e camera, boys, uite. Cred că asta de aici e camera. Uite asta așa. Dacă nu e asta, vedem și noi. Ia, cred că asta de aici este. Sincer. Nu e asta camera asta, cred că e biblioteca mai degrabă. Da, e biblioteca asta, boys. De ce m-ați mințit că e asta, băieți? Că nu era aia. Deci trebuie să ne uităm. Să vedem dacă e la suprafață așa. Dacă nu e la suprafață, gen. Dacă nu mai am nevoie de barcă, sincer. Hai să căutăm, băieți, hai să căutăm. Poate. Uite, mă, că am ajuns bine. Mă. Când vreodată, băieți, când vreodată. Așa. Bum. Dați like. Yay! Bebe Gani se duce în Bebe Portal. Bebe Portal, v-ați prins? Da, ok, e ok. Nu trebuie să râdeți, nu era o glumă. Dar hai să punem la somn, că a trecut ora de culcare a Bebe Dragon. Aoleo, gata, încetăm cu glumele de bebe. Încetăm bebe glumele. Ce
nu încetez eu cu bebe glomele. Și acum cred că putem să punem astea așa, gen. Este? Este. Supercalifragilistic. Hai, vino să ne batem, fraiere. Vino să ne batem, fraiere. Haide. Haide, fraiere, vino să ne batem. Deci cred că pot să pun și ăsta aici, așa. Chiar vine? Haide. Hai, mă, că nu-i greu, mă, să faci părgiul ăla, mă. Îl face? Nu-l face. Super. Va trebui să ne urcăm pe un pillar din ăsta, băieți. Deci, vă recomand când vreți să mai bateți dragonul, urcați-vă pe un pillar din ăsta. De ce? Ei bine, vă urcați pe un din ăsta ca să se spawneze mai repede dragonul să facă părgiul. Bine să se spawneze, să facă părgiul ăla, că asta te interesează pe tine mai mult la bătaia cu dragonul. Părgiul decât orice altceva, știi? Și pe aceea stai aici cu un enter pearl în mânuță și aștepți să vină bebe dragonul să-l pui la somn cu paturile. Și gata. Bebe somn, te pune la bebe somn, dragonașule. Uite, vedeți acum face dansul lui specific lângă turnurile alea mai îndepărtate de tine. Acum vine în mijloc. Haide. O să vă dați seama când își face, uite acum își face părgiul. Deci e atât de simplu, de îți dai simplu atât de ușor când vine la părgi. Deci gata, uite, bum. Gata. Fie antenă. Uite acum. Punem toate paturile, să explodeze toate paturile și sunt noi. Nu avem nicio treabă, că avem armura plină. Da, cam asta a fost bătaia cu dragonul, băieți. L-am bătut și pe fraierul ăsta. Noi să fim fericiți, să fim sănătoși. Data pe acolo l-aveți în descriere. Ne vedem și ne auzim data viitoare. M-am pupat, pa!